Am auzit, fratelor? Da. Stai să ies, că aici la cam cu Iliuț, în meniu. M-ai sunat? Te-am sunat că nu mai înțeleg, bă, frate, care te-am aici. Ar trebui totuși ca să-mi spui, totuși. Eu m-am întâlnit cu Loredana Rodoriani. M-am întâlnit cu Loredana și i-am zis și mi-a zis tot adevărul. Da, a fost o înregistrare, m-am mâncat așa atunci, când a venit Mirela, s-a înregistrat cu... Bă, fratelor, dar m-a înregistrat Mirela, frate, nu Loredana. Mirela cu Loredana s-a înregistrat și ascultă, stai să zic, și CD-ul ăia a rămas la Loredana și Loredana nu mai vrut să-i dea, că Mirela avea să-i dea niște bani, înțelegi? Bă, fratelor, m-am întâlnit cu Loredana. Mi-a zis, cum și zice, cine a dus-o pe Mirela la Berbiceanu, frate, și era pe portofonul Berbiceanu, l-am pus pe cineva să sune pe reporterul ăla, înregistrarea au luat-o din portofonul Berbiceanu, frate, cum a luat și înregistrarea mea și cartele lui, frate. Eu nu știu ce mi-a fost. Bă, frate, mi-a zis cine a dus-o la Berbiceanu, mi-a spus că știai și tu, că a vorbit și cu tine, că i-a zis Mirela că a vorbit și cu Berbiceanu, că ești și înregistrare cum vorbit cu Berbiceanu, frate. Eu nu am vorbit cu Berbiceanu. Deci eu zis Loredana tot, vă spun, că ai pus-o tu pe Mirela să mă... Eu când am vorbit, păi da, vorbește că a dat o judecată pe Mirela și aia e exclusă. Eu dat-o, dar ea n-avea niciun interes să mă registreze pe mine și pe tine n-aveam nicio treabă ea. Aia au fost Mirela pentru că avea să dea Mirela bani, ei, o lua bani de la aia, nu înțeles. Da, frate. Înregistrarea e din reportofonul lui Berbiceanu cu care m-au registrat și mine și m-au registrat pe toată lumea. De acolo luat Robert Warner, că ăla i-a dat reportofonul i-a dat la Wagner Berbiceanu până înainte să fie registrat, frate. Și mi-a zis Loredana clar. O zis, sună-mă de față cu Cornel pe mine și vorbești cu el pe speaker să-mi zic că el mie cum să o înregistrez eu. Reportofonul se vede când o las, ascultă înregistrarea, când se vede când îi las din mașină că era la Mirela, nu știți că l-avea la subiect. Ascultă aici, eu ți-am spus că nu știu cine o ținut eu, Mirela, Loredana. Mi-ai zis de aia nervos de vreo 2 ori, frate, că oricum ce-am vorbit noi, stai niștit că ești înregistrat. Dar ți-am spus că ți-ai fost înregistrat. Mă zic Mirela că te înregistrează, că dacă nu-i dai bani, ea să duce la gardă. Îmi puneai, frate, întrebări de alea, că ascultă aici, ascultă aici, bă, ca să-ți spun care-i treabă. Și eu nu m-am dus la gardă, pentru că eu am zis, nu te duci la nicio gardă, că vorbesc eu cu el să-mi iau bani. Dar o luat reportofonul de Berbiceanu, bă, frate. Cum s-a dus Mirela părăsirea ta? Nu s-a dus să-ți facă plângere, că putea să-ți facă plângere. Da, frate, s-a dus la Berbiceanu și a luat portofonul, e înregistrat din portofonul lui Berbiceanu. L-au înregistrat cu Berbiceanu sau cu Simele. Cum dacă e portofonul lui Berbiceanu, frate, înregistrarea? L-am pus eu pe cineva de la ziar să sune pe pagă netriști și eu zic... Asta nu știu eu, dar i-am spus ei că să nu facă nicio plângere cu tine. Înțelegi? Și nu s-a făcut nimeni nicio plângere. M-am întâlnit cu Loredana și mi-a zis adevărul. Mi-a zis, Loredana, tu mi-ai registrat pe mine ce aveam eu cu Cornel. Și o zi zice, da? Zice, hai să zic, o să și zic până la urmă cine a dus-o pe Mirela la Berbiceanu și Cornel a spus să te înregistreze și să aibă probe împotriva ta și nu știu ce și alea. Eu nu știu ce cum pot să dar tu zice înregistrare și șantaj prin slăciune. Nu știu cine a dus-o, înțelegi? Nu, dar au zis că știi și tu. Loredana că s-o suni, că nu știu ce ai. Care te-a registrat, dar i-am spus să nu facă nimic, pentru că vorbesc eu cu tine. Da, mă, dar m-a registrat cu portofonul lui Berbiceanu, bă, fratelo, gândește-te și eu. Și care era treaba, dacă nu avem plângere? Păi da, dar cum s-o întâlnit cu Berbiceanu să-mi facă capcană, ce e, frate, să întâlnit cu el, pentru că tu nu i-ai dat bani și poate... Nu i-ai dat bani și s-o întâlnit și spune că nu facă nicio plângere. S-a ajuns mult asta. Au zis că este înregistrare, că mi-ai vorbit cu Berbiceanu și o să facă așa, au zis... Nu există. Nu există. O zis că este înregistrare și tu cu Mirela, când vorbiți și o să-și aia o să apară. Nu, asta e, frate, dacă tu ai considerat că trebuie să mă duc eu la pușcărie pentru nimic... Bă, eu n-am... Mirela nu mergea la Berbiceanu fără știrea ta, o zis că tu ai amenințat-o. Ce vreau să fac, acum vreau să fac legături, că de că ajung să facă, cum dă la bucărie. Păi dar stai niștit, că pentru înregistrarea sau să ne cheme la gardă pe amândoi. Asta vreau ei. Eu când m-am întâlnit cu Berbiceanu la OMV, am zis că mi-a zis... Că pus înregistrarea ta iară cu Berbiceanu, acum iară în ziară, odată. Poți să pun aia până ăsta, frate, că litera cu aia m-au băgat la pușcărie și toată viața mea, nu am ocazie bă la pușcărie cum m-au băgat, dar frate, eu pe tine nu te-am băgat la pușcărie, eu. Ca cine te-a băgat pe tine la pușcărie? Păi nu am zis că m-ai băgat tu, frate, dar din moment ce au zis că tu ai pus-o să mă registreze, frate, că telefonul Berbiceanu știai. Bă, ea ți-a registrat, tu zici că ea se duce la și eu îți dă după... Da, bă, dar cu portofonul lui Berbiceanu, tu vrei să înțelegi că înregistrarea de pe portofonul lui Berbiceanu.
ascultă, plângeți pentru tine ai făcut nicio mie, dar nicio din asta. Da, frate, portofonul ăla, înregistrarea luată de portofonul lui Berbeșanu personal al lui. Deci, e înregistrarea. Nu, și atunci cum a ajuns la Berbeșanu înregistrarea? Nu știu eu cum a ajuns. Vă descăt înregistrarea Loredana. Nu, Loredana mi-a zis că tu ai amenințat pe Mirela și ai luat să-mi să mă registreze și a zis că ai pus-o să-i ceară la Loredana de portofon și Loredana a zis că n-are și atunci au făcut ea roze la Berbeșanu să-mi stric. Eu zis tot la Loredana. Eu zis tot Mirela cum a făcut prin cine a ajuns la Berbeșanu și să știi și tu și că... Nu, asta e. Bă, frate, bă, ne-am făcut de râs orașului, frate. Toată lumea se râde și pula mea că ne-am ăsta și că... Eu ascult, eu rog la Berbeșanu și nu am stat în contact cu Berbeșanu să rudă lumea. Nu puțin în față. Bă, frate, când mă registrează de microfonul Berbeșanu pe mine, discuția care știai tu că era planificată discuția aia. La Berbeșanu. Cornele, tu erai pe goană, n-aveai să mergi, dar era registrat. Dar un mers Mirela, frate, care e nevasta, ce face cu răstirea ta? Ai avut și ai făcut câtul cu ea, și mă ține la față și nu fac eu. Vezi că n-ai semnal, n-ai semnal? Eu nu pot să mă bat cu ea și să mă răspund, zice, eu mă duc și-l dau la gardă. Și eu nu ai răbdare că să zic cu el. Mi-a zis că s-a dus la Berbeșanu, că a dus-o cineva și că tu știai că merge și mă registrează. Vezi că te aud rău, că n-ai semnal. Te aud rău. Auzi? Noi m-am trăit cu Loredana și am întrebat cu Loredana, spune și mie care trebuie înregistrarea, ce ți-am făcut eu să stai înregistrarea la casă. Și au zis, Pera, Mirela s-a dus la Berbeșanu, o luat spre portofonul lui, eu am înregistrat, o să-l pus la suchet. Cum? Eu am întrebat pe nevastă mea unde a rămas înregistrarea și au zis că a rămas la Loredana. Păi cum să rămână la Loredana dacă e de pe portofonul Berbeșanu? Vrei să înțelegi? Eu nu știu unde. Eu spun că eu am întrebat unde e înregistrarea. Oricum, Berbeșanu o să dea declarație pe registrările astea, pentru că eu o să-i fac plângere, pentru că sunt înregistrare care discutăm despre nevastă mea și viața privată și știu că i-am făcut avocatul și el o să dea explicații, el o să dea declarații. Și eu sunt curios să văd ce declarații, de unde și cum s-au ajuns. O să zic că tot, doar ce mai rău de pierdut. Da, normal, vă zic că. Și dacă fost la Berbeșanu, care era problema? Dar cum să facă să meargă Mirela la Berbeșanu să mă registreze cu reporterul Berbeșanu? Păi să ne băgăm... Ești ca ești luat de bani. Ne băgăm... Păi ce sunt și el, bă, frate, cu magazinul, cu acte, cu de film, am înșelat de bani? Eu n-am lăsat să-ți facă plângere. Eu... Și am și vezi că... Bă, frate, dar tu că l-ai lovit cu Cosmin, te-o dat la gardă sau faci chestii pe noi, tovarăși de asistanță de lumea. Ne războim cu dușmanii care ne bagă la pușcărie, frate, și așa, dar nu între noi, frate. Eu n-am făcut eu cu nevasta și cu a ta. Eu n-am luat bani de la nevasta în spate, să nu știu. Frate, dar nu ne băgăm la pușcărie, frate, ne regăm între noi, ne vorbim, dar nu ne băgăm la pușcărie. Tu ai zis că trebuie să duci la pușcărie, mă. Uite, n-ai semnal, te-au rău. Când am vorbit cu tine, ai zis că te duci la gardă. Cine ți-am zis eu? Când te-am zis că mă duc la gardă? Tu, mă. Am zis că dacă vii cu echipaj, mă duc la gardă. Păi asta e clar că mă duc dacă vii cu echipaj. De ce? Vrei că este mai manc și mai mă duc să mă aresteze? N-ai spus să mă duc la gardă și atunci sunt la nevastă mea și să faci ce ești. Să facă ce știe și eu s-o duc la Berbeșanu și s-o registrat. Sau și s-o duc, eu nu știu. Păi da, bă, dar la Berbeșanu, frate, la Berbeșanu care tu scris scrisoare acolo că ai făcut o sare nașpa de alea, vrei să faci și mie un dosar de ăsta? Păi, să-ți făcei, dacă îți făcea plângere, îți făcea plăbune, că îți făcea bani. Am făcea plângere și eu de măsura cu ochii că eu am firmă. Ce am făcut eu ei? Alo, mă auzi? O zi Loredana și o zi Mirela că știai că merge la Berbeșanu și că ți-o zis și că... Eu i-am spus să facă ce știe mie să-mi ia banii. Aia am spus.
Sau eu să spun, făcut proces verbal și ai zis că e Fratello, înregistrarea s-a făcut de 5 ani. Dacă era înregistrarea să fie ceva probă care eu n-am știut că s-a înregistrat, îmi făcea dosar, dar n-avea ce să facă dosar. Nu era dacă era să fac probă, dacă era să spună Mirela plângere. Poate să spună plângere și acum că nu e nicio probă nimic, acolo nu este nimic. Nu am lăsat eu să facă plângere. Tu acolo, eu cu tine. acum am văzut că dacă ascult solicitarea, și zic la un moment dat că tu ești Vărbiceanu, m-am chipit, tu îmi puneai pe bă, frate, ziceai că eu înșel oamenii, că le iau cărți, că le fac șantaje cu ele, pe acolo, pe telefon, gata, și că eram înregistrat. Nu știu, vă, frate, nu știu ce-i cu aia mâncați așa. Nu știu ce-i cu aia, nu știu cum... Ce cu aia, vezi să dai bani și înregistrat. Dacă tu ce faci, tu da, bă, frate, dar așa, și eu când ți-am dat bani, ai fost pe bană, ți-am înregistrat, ți-am dat banii. Ce bani, dacă ai luat bani de la prieteni... De la cine? Dăm nume ca să-i sunăm acum. Lasă-ți atâta, ce să dau, domn. Nu, că merg la el, că nu. Dacă merg să vorbesc și așa, dar mă și n-am chip de bici. Te aud rău. Tu vorbesc eu cu tine, mai e o problemă. Pentru bani ți-ai vândut tovarășii, Cornele.